Bună, dragii mei! E jucării Disney și engleză și avem niște pachetele cu jucării surprize. Ele sunt cu key rings, adică preloace pentru chei sau chiar la ghiozdan poți să le pui. Și aici sunt diferite prințese. Aș vrea pe Ariel. Și da, toate sunt super, chiar și Mickey Mouse și Minnie Mouse sunt super. Și hai să vedem ce le găsim în aceste 5 pachete. Este prințesa Jasmine! Ce culoare foarte super! Îmi place foarte mult, așa un fel de turquoise color, super extraordinar. Îmi place. Părul ei lung, are accesorii super galbene, așa parcă de aur. Mai departe. Acestea se numesc Disney Figural Keyrings. Și aici avem prințesa Aurora. Ce păr galben! Are un punct aici ceva? Da, e ok. Nici nu are piciorușe, așa e deosebit. Îmi place rochia, e roz, pink și ochii sunt așa parcă încrustați, parcă, dar nu sunt desenați, sunt chiar așa, e super. Mai departe. Este Cinderella, cenușăreasa. Iarăși nu are picioare, așa e ceva neobișnuit. Îmi plac ochii ei albaștri și rochia în ton cu ochii. Foarte drăguț. Nu are nas, numai cură. Da, e super. Însă și cerceii sunt albaștri. Foarte frumos. Prințesă, în limba engleză, princess. Și aici avem pe Belle din Beauty and the Beast. Ce este drăguță Belle, uitați-vă! Și relieful cam e diferit la rochii. Foarte super. Gura, iarăși, nu are nas. Au făcut așa, fără năsuc. Și nici cercei nu se văd. Și mai avem încă un pachetel. Mai avem încă o prințesa Aurora. Este foarte drăguță, îmi place coronița ei. Și acestea sunt toate jucăriile de azi. Mulțumesc mult pentru vizionare. Scrieți în comentarii care vă place. Sunt curioasă. Cu voi a fost jucării Disney și engleză.